Juriștii de la surse justițiale din cadrul Ministerului de Interne și împreună cu juriști de la surse justițiale din cadrul Poliției Justițiale face precizări către Ministerul de Interne, Marcel Velea, să aplice o lege pentru cei politici și pentru familia politiștilor. Vorbim de la ofițeri justițiari, Poliția Justițiară, Poliția Locală, Jandarmeria Justițiară, ca orice politic de stat de drept care au pierdut viața din cauza COVID, ca aceste familii să beneficieze de consultații gratuite de psihologie, să beneficieze de 35 de milioane de la bugetul Ministerului de Interne, miei București Central, să beneficieze și de sporurile care și-au pierdut viața, fie soți, fie soții cu SARS-CoV sau din alte motive boli, care și-au pierdut viața. Această lege am pus-o împreună cu juriști de la surse justițiare, Poliție constantă în central, cu juriști de la surse justițiare din cadrul Camera Deputați și Camera Senatului Român. Sper că această lege să fie ca Ministerul de Interne, prin această lege, codul jurisprudentă, să acorde beneficie de familia de o pensie specială și întreținerea copiii 100 de milioane pentru întreținerea familiei care polițiști au pierdut viața, fie la datorie, fie în SARS-CoV, fie de COVID, sau fie de la datorie, sau fie de altă boală în curând. Așa cum sunt state membre al state justițiare din alte ministere de interne justiție, fiind Danemarca, Lituania, Franța, Polonia, Ungaria, Bulgaria, Lituania și alte țări europene justițiare, care au fost comun de acord în Camera Deputaților Europene Justițiare, care au decis ca fiecare stat membru din cadrul Ministerului de Interne, împreună cu Camera Deputaților și Senatul României, a politicieni care au votat ca orice membru a familiei din cadrul poliției, din cadrul unde lucrează polițiști justițiari, ofițeri justițiari și mai mulți, ca ei să beneficieze de 30 de milioane. 30 de milioane pentru susținerea pensiei specială a familiei și 100 de milioane pentru susținerea copiilor la facultăți, școli și așa să beneficieze de bonuri temate. Asta vrem noi, împreună cu juriștii de la surse care au... Această lege a fost de aici, copiată din... Mă scuzați, aleasă de aici, pe juriștii de la surse care au organizat, pentru că mulți polițiști și mulți cadre din cadrul poliției și ofițeri justițiari nu primesc acest beneficiu, pentru că guvernul nu le acordă Ministerul de Interne. Cu siguranță am încredere în Ministerul de Interne, Marcel Velea, că va face acest caz. Iată spune legea numărul 53 din Codul Muncii 2003. Jurisprudență și excepție neconstituționale cu tăric excepte ca orice de stat, poliția justițiară să beneficieze de drepturile, bugetul din Ministerul de Interne, ca acest bani să fie către familie polițiști care și-au pierdut viața la datorie, fie ofițeri justițiari, fie trupele speciale. Sper că legea va fi pe data de după alegerile de 7 decembrie, cel puțin nu întârziem cu această lege. Pe 20 decembrie va fi pusă de către colegii noștri și de la surse justițiare din cazul Senatul Comisiei Justițiare, ca polițiști să beneficieze, ca familia să beneficieze de un buget 30 de milioane și 100 de milioane a familiei politici care și-au pierdut viața, fie la datorie, fie în locuri, în pușcături, fie de SARS-CoV, fie de boală. Sper ca legea să fie finalizată până pe 22 și pusă către Camera Deputaților Stacit și către președintele României să semneze decret. Asta nu ne deranjează dacă președintele nu dă decret pentru deschiderea pieței. Vă asigurăm că vă dăm. Mai târziu vom veni și cu aceste legi. Vom analiza cu colegi de la juriști, de la Societatea Politică, cadrul PSD, Pro-România și ALDE. Procedurile legale a fost corect se comunică către Ministerul de Interne Justițiare București Central.